Am ajuns, deja Nemes era aici, Călin, în fața Evreului Universității, pe unde se circulă acum, era cu pieptul dezgolit și le spunea soldaților, trageți dacă aveți curajul, pentru că noi vrem nimic altceva decât libertate și nu avem alte arme decât cuvânt. După care a mai fost un pic de agitație, la un moment dat, absolut din senin, s-a tras. În momentul acela toată lumea s-a răspândit pe unde a putut. Eu am ajuns undeva în partea asta la altă, din fața statuii lui Matei Corvin, lângă gardul viu de acolo, pitit pe jos pentru că se trăsese, nu știu exact, dar undeva din partea asta de aici, venit din partea teatrului, din partea continentală de aici, din fața unde se sunt încrușcați. Și când m-am ridicat, am văzut pe un tânăr ca mine, care avea un fâș albastru prin care ieșea sângele. Deci glonțul ajunsese și îl rănise mâna, pe care ne-am dus pe la Melody. Ne-am întâlnit cu cei care veneau de la de pe Horea, ne-am dus prin spate, am ieșit să mergem spre Mănășturi, ne-am întâlnit cu cei din fabrica de bere, am ajuns prin Zorlor, ca după aceea să vină Căminul Avram cu Sara, dar nu ne-au dat voie pentru că încă aici era închis totul, întrucât se curăța strada și se făceau cele necesare. După care, știți bine, a doua zi am continuat, a doua zi am ajuns în balcon când a fost alături de revoluționari. Fiind mai tineri, eu am fost pus să păzesc cu alți colegi mai tineri sediul primăriei. Păzeam cu o pâtă noaptea primăria, inconștient la vremea aia, pentru că noi credeam că așa, asta e revoluția. Țineam legătura cu cei de la prefectură, unde era Dorel Vișan, îmi amintesc că duceam niște materiale trimise ca să asigure alimentația cu pâine, cu ce era necesar aici în oraș, după care am făcut parte din organizația studențească, am condus organizațiile studențești până prin februarie-martie 90, după care m-am retras și m-am ridicat universității și studiului în continuare. Imediat. Cred că eram inconștient, n-am simțit frica nici în momentul ăla când s-a tras, pentru că nu puteam la momentul ăla gândi că se poate trage în țara aia când... Eu aici am văzut că s-a tras, aici am fost în Piața Unirii, dar nu puteam crede că se trage și nu aveam sentimentul de frică. Nici noaptea aceea, când acum uitându-mă, putea oricine veni să ne ia, să ne puște sau să... Pentru că nu aveam nimic. Putea fi victime singure, așa, luate la drumul mare. N-am avut sentimentul de frică pentru că era foarte multă lume și ne-a dat curaj. Practic erau mulți oameni și era atmosfera efervescentă. De aici eu sunt de acord. Pe oamenii care au pus în stradă nimeni nu i-a... mințit, nu i-a... Că în spatele, după aceea, preluării puterii, au fost alte jocuri, este altceva. Dar oamenii care au ieșit în stradă au fost oameni sinceri, care au ieșit, în primul rând, împotriva lui Ceaușescu și după aceea împotriva regimului comunist.